Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Rivals, dar deja știți că e pe shop. Cumpărăm ceva și astăzi cumpărăm Energy Bundle-ul. O să jucăm cu cele mai toxice arme astăzi. Da, am uitat să zic, cumpărăm și un skin. Dar prima dată cred că cumpărăm skin case-ul pentru că așa mi-apare și pe Energy și nu prea vreau. Și prima dată dăm un match 1 vs 1 și după aia descriem skin case, sper să pice ori pe Assault Rifle, ori pe cuțit dacă am carabit oricum, ori pe Horn, îmi doresc foarte mult. Că Hornul normal nu prea îmi place. În fine, să dăm match. Să vrem. Așteptăm. Abia aștept să văd ce-mi pică. Poate îmi pică și mie ce inventori. Dar ce mai mult Horn nu-mi doresc. 171. Bine când are autoi. Asta e partea bună. Așa. Cu ce să jucăm? Jucăm prima dată cu ăsta de cuțit. Ok. Deci joacă cu de asta. Așa. Bun. Acum nu o să mai am eu să am Energy Pistol. Dar prima dată jucăm așa un meci de încălzire și pe aia jucăm cu cele mai toxice. Jucăm Flamethrower, Energy Pistol. Aici cred că cu asta și medkit-ul. Nu. Așa. Uai, ce noroc. Sper să-mi pice foarte un pohor. Ca chestia aia. Cere și ți se va da. Uai, vezi că mi-a dat bine. Lasă să încarc. Nu. Pierd, da. Nu. Mamă, dar are omul meu la skin-uri. Are skin-ul Glass. Zero hituri. Așa. L-am prins. GG. Să cumpărăm mimile de robot, dar n-am ce facem. Pentru episodul asta fac 249. Opa! Cumpărat atât, să vedem ce ne pică. Deschid și nu o să uit. 3 doni și gata. Uit. Sper să pice ceva bun. Nu știu ce e picat asta în fața. Sos. Nu mi-ai plăcea deloc. Sper să pice pe Horn. Până acum bine. Uzi! Bă, m-a picat ăsta măcar. Cu Moni. E fain. Dar dacă mi-au energiu... Nu se poate nici unul. Un minut. Până găsim chestii.
Așa. Așa? Așa? Hm? Eu zic că e bine pe ăsta care a fost ăsta. E ok, hai să dăm o tur să vedem. Măcar ne-a picat ceva roșu, uite ăla. Să vedem cum e. Bă, măcar e o chestie, dar acum că nu prea mai folosesc. Bine, poate folosesc numai când joacă ceva cu pay to win, asta. Abia știi să jucăm cu cei mai toxice. Mai am răbdare. Să vedem. Hai, capibara. Să vedem. Deci, asta rifle, Uzi, coasă și medkit. Mai sună bani. Tare. Cum sună? Sau bani. Ai de cap. Nici nu mai am ce... Nici n-am mișcat, bă, puțin. Ca zi cum sună. Bagă bănetul. Bro. De-aia nu-mi place. Dacă nu-mi iau katana. Katana. Bănuți. E fain cu banii ăștia. Ca un... De asta, ca un energy. Uite la un moment cum joacă. După ce m-a lovit. Bro. Să bagă bănetul. Concentrat. Uite-te la un moment cum joacă. Nu mai pot. Nu mai pot. Uite dacă îi joacă la fel. Au scris ceva în chat. Îmi jură? Text de idei, adică... Ai de capul meu. Vine să-l înjuri și dezmor să nu fie. Ne cumpărăm energy button, poate asta ne bucură. Ne face mai fericit. Aoleu. 3, 2, 1 și... Ai capul meu. S-a posat. Ai dec. Da. Energie. Ma.
Bă, ce fain arată pe ăsta, pe boreal ăsta. Punem așa. Trebuie să văd cum este. Mă duc până la aici. La 3 minute. Nu e așa. Mai bine punem pe ăla cu artificii. Artifica bun. Așa. Mai luăm și acest energy pistol. Ba. Dar există foarte... Stai că am... Există foarte multe skin-uri. Hai de capul meu. În fine. Clasic astea. Charmă asta și aceeași. Aici la sniper. Cum arată. Bă, vezi că arată, nu glumă. Îl schimb mai. E fain rău. Exogan. Și bă, arată pre-fain. Dau și cu mâna microfon, la cât e fain. Unde e și pe cuțit? Asta. Pe cuțit nu schimb, că pe cuțit am. Dar arată fain și pe. Pe cuțit am cuțit am gold-ul. Așa. Și acum jucăm toxic. Jucăm cu cele menționate. Aici jucăm Flint, Energy Pistol, Doamna Casă și medkit-ul. Aoleu. Păra, vezi că am dat, nu glumă în el. Avem și charm, văd că. Și că toxică. Meu are level 21 și zice că joc cu petul. În fine. Deja mi milă, dar n-am ce face. Acesta este challenge-ul. Da, vezi că joacă. Bate. M-a bătut omul. Bro. Stai că joc cu sniper, că mi-e mai ușor. Ce să crezi? Cât și să mă... A, ăsta nu s-a pus. Cât și să mă bată, nu, serios. Nu mă bate omul meu! A, ok, așa facem. Trebuie un... Așa. Cum bate omul ăsta? E toxic. Da, aici. Bro, mă bate un copil de level 21. Nu mai pot, bro. What the heck?
Și-au băgat auto. E că, bro, opri-te. Da. Mai ține și copii de ăștia cu level mic și te bat. Bro, uite-te cum îmi dă. Trebuie să-i dau report, bro, ce doamne joacă? Îmi bate un copil de level 21. Și eu mă joc și cu toxic. Păi, uite-te și ce waste care-i. Să vede care hack. Bro. Iată. Sperăm să joc și eu mai normal. Sper. Da, joc. Sper să nu mă bat acum cu cineva. 191. Ăsta cred că scoate toate grinele, am cerut tot. Că mă vede cu mine pe flitter cu energie pistolul. Așa. Poți și să spamezi. Băi, ce toată lumea joacă cu short-ul? Trebuie să am grijă să stau pe sus, mă. Degeaba. N-are cum și să mă bate, că i-am dat înainte. Așa. Am un pate și noi. Nu copii cu level mic care au hack. Și dăm și unul de asta dacă suntem toxici. Că am zis că suntem. Dar chiar să pun cu energie pistol. Așa. Mă jura, cred că... În fine. Și cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe. Ne vedem data viitoare. Pa!